Stați așa. Salutarează, sunt cu Adelina la ora aceasta, nici nu știu câte ora, și vom intra în întuneric, dar norocul e că am blitz și știu cum să țin pe telefonul, că nu am suport și am număr de matriculare, oricum l-am făcut din carton. Stați așa. Se vede? Hai că se vede. Hai, lasă că fac eu o poză. Stați așa. Stați așa că mie nu stă bine cricul. Stai așa că pică bicii. Dă-i drum. Hai că... Măi, de mine. M-a de închina. Stă bine? Nu știu, m-a de închina să vadă că fac eu poză mai încolo. Știți ce? Lasă, uitați așa. Ilfov 06 de gâi. Nu e Digi. Am 3 de EI. Păi de vine de la... În fine, hai, lasă. Treaba este că vom intra în întuneric. Da, bine că Dar... mă și sperii. Da, am intrat de câteva ori, ne-am speriat. Și am și... Ne-am mai intrat și o pisică în față. Nu, mă, asta a fost acum. A, da. N-ai mai intrat până... Bă, poate în întunericul ne-a intrat în față. Da. Haideți să pornim la drum. Paule, da, uite, stăm unul lângă altul, da? Da, mă, da. Deci, da, uite, nu în față este întunericul. Este pe o altă alee, da, o altă stradă. O să ziceți de ce nu o iau pe aici, pentru că sunt niște oameni și mi-e rușine să o iau pe acolo. Bă, facem accident. Stai, fată, că nu știu să țin telefonul și tu intri în mine. Stai, fată, că nu știu să țin telefonul și tu intri în mine. Bă, eu nu știu să țin telefonul, ai nebunit? Stai, bă, că face... Stai, bă, că intru pe aici. Haide. Uitați-o pe Adelina, este în față. Da, e și frică, auziți? Auziți că e și frică? De pe mine. Ce ai zis că nu cred că s-a auzit pe cameră? Ați văzut? Înțeleg-o. Bă, l-au văzut? Băi, nu cred că... Fată, eu mai pun și câteva... cu tine. La înălțime nu ești. La înălțime nu, dar la ani... Bă, hai că nu prea e atât de întuneric, dar dacă... Păi voi vedeți câta băi pătrățelul e în față. Dar mică, dar tu vezi umbra? Un ce? Umbra. Umbra, nu o văd. Ce umbră, mă? De lângă camion? Păi normal că o văd. Se venea după mine. Ei. Bun, am intrat odată. Acum trebuie să-i dăm întorsul. Acum o să mergem. Uitați cum se vede. Deci, deci parcă deci că e dintr-un film de la horror. Da, uite, de ce nu? Stai așa. I-am dat lumin. Bă, stai, bă, că am pus camera pe capul tău. Întorce-te puțin. N-am zis cu bicicletă. Păi dacă deschizi gura un pic, băi. Dacă deschizi gura un pic, te vezi toată. Deci, am avut lumin și am băgat camera lui Adela în cap. Deci, bă, acolo unde e un cerculeț e un semn de stop. Da. Haide, Acum, întorci camera. cum să întorc fata? Așa, hai, lasă, nu contește. 3, 2, 1. Și haideți. Și acum mergem la noi acasă și... E la mine, poate. Bă, vine un om. Nu, mă, nu e un om. Hai, mă, lasă. Nu e un om, nu? Nu e un extraterestru. Bă, chiar că vine. Nu mă vine la noi. De unde? Zic și eu. Bună seara. Da, mă. N-ai avut încredere în mine, este? Oricum, nici nu prea ne-a ajutat lumina asta. Am dat blitz degeaba. Poate la mine te referi. Stați așa că o să fii urât.
Stați așa că îmi tremură mâna. Că nu prea țin eu bine telefonul ăsta. Bun. Și am ajuns. Sau mă ne oprim aici. Da. Acum ne vom spune experiența. Stați mă că mi-a sărit husa. Acum ne vom spune experiența pentru această trecere prin întunericul de vreo 50 de metri. Nu știu, dar nu cred că e cel mai mare întuneric din lume, nu? Cel mai mare întuneric e încolo. Încolo? Hai mai mic ăla. Da, Oricum, încolo. Încolo? Hai să zicem. Oricum, duce în întuneric, de fapt. Încolo? Păi acolo e vreo 5 metri, mă, acolo mă pic și eu. Stai liniștită. Stai, bă, să ne spunem experiența, cum a fost, cum așa. Frică. Mie, stai mă că zic eu, că eu sunt ăla canalului, eu sunt bla bla bla, eu sunt froli-frola. În fine, mie mi s-a părut o experiență, wow. Și Adelinei i s-a părut O experiență frică. fricoasă, se referă, nu frică. Bine, mai ales că sunt și... Fetiță mai mică și fetiță, mai mică și fetiță, care nu-i voinică. Și deloc. Ce mi-a aruncat, mă? Nu s-a văzut pe cameră. Ce n-ai vrei să-mi pui în gură? Bă, auzi, gurița mare și ochii închiși și gurița mare. Da. Și cu astea fiind zise, șpa de pa!